Dragă, videoclip. Pentru că asta ați arătat de o săptămână. Și doar de prietenii mei, noi. Dar să ceva ce să fac. Dacă reușiți să mă profit de un voi, vedeți? Gândeam. Dacă vedeți luminoasă, nu e ca lumina voastră blăbân. Uitați-o. Bun. Să trecem mai departe. Mergem în magazinul. Aici. Deci, ciorele, bombonele. Dar acum mai vinde lumea bine. Cam așa e prin prejur. Și următorul loc unde vreau să... Aici e intrarea. Poți dacă m-aș da mai în spate o secundă. Poate vede. Cel bunica mea aceea nici nu habar n-am ce sens sunt. Acolo în sus, ce ne recunosc. Și acolo e în jos. Următoarea pa! Deci intrarea. Unde stau? Locuiesc. Aici sunt niște trandafiri. Nu vreți să-i atingeți. Punct. Și nu mai uităm prin prejur. Da, vedeți un covor. Și trecem la urmă. Bun. Și următoarea parte din tur este garajul, dacă reușim să intrăm. Bun, am intrat. Și aici am motocicleta. Acolo în habar sunt niște haine. Acolo am auzit că sunt crocodili. Habar n-am de când e plasa aia. Asta e o motocicletă. Habar știi și pe ce fie. Asta am încă să știți clar. Se vede aici mai bine pentru că am un acoperit să pleacă plăiși. Și asta nu știu ce e, dacă nu știți voi. Spuneți în comentarii ce e de cauciuc. Și asta e mașina mea. Cât 80 lei. Bun. Asta este un băț aleatoriu. Și acum la următoarea parte a turului. Și continuăm următoarea parte a turului aici. Hai să intrăm. Pentru că nu vreau, cred că să intru, pentru că brânic. Nu fac poze. Acela este bunicul meu. Îl cheamă Petrică. Și aici... Weekendiță. Asta e eu zic mini-casă. Un fel de mini-casă, bravo. Un fel de mini-casă. Dar se numește weekendiță. Da. Nu weekend. Ăla e bunicul meu. Ăsta e bunicul meu, cel mai nesănătos om. Ăsta e bunicul meu. Da, nu e adevărat. Zice niște prostii. Vedeți cum se vede? Frumos. Normal e așa. Asta e masă. Ăsta e prietenul bunicul meu, cel mai Asta nesănătos e prietenul bunicul meu. O secundă că o să mă duc și acolo. Aici este fântâna de acolo. Se vede foarte mic. Cred că am mișcat găleata. Bun. Și următoarea este fântânica aceasta. Mai am multe zone care trebuie să vi le arăt. Da, vă dură ceva ce ați videoclip. Dar să ne bucurăm de el. Așa, așa. Să mergem la următoarea parte. Tum, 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 tum. Aici este solarul. Bun. Și după, dacă intrăm, vedeți tot felul de plante din astea, roșii. Da, e foarte cald. Solarul așa, nu știu ce sunt. Uite și floricele, tot felul de plante. Tot felul de plante. Hai să ieșim pentru că e foarte cald și următoarea parte.
Aici e zona din mini-casă. Aici e un fel de grătărel. Nu se fac poze. Acolo este un cal. Să vă rămân un pic mai târziu. Acolo este neavorul meu porumbei. Nu se vede prea bine. Nu se vede prea bine. Bun, noi să continuăm drumul. Este un cal. O dubă. Și continuăm. Uitați acolo, e unde punem calul, ca să ne plimbăm. Acolo sunt duvacile. Acolo parcă sunt porcii. Acolo sunt găinile. Și aici înainte era foarte mult lemn. Stați un pic să intrăm și pe aici. Vedeți? Și să vedem dacă mai e o parte pe care nu vă vom arăta. Aici e tot o mini-grădiniță. Doamne, o grădiniță. Tot o mini-grădină. Și aici vedem găinușa din nou. Să prind și un pui. Toți mănâncă. Atunci trebuie găsit. Aici cred că e beci. Bec să vrem. Becin de lemn cu bor. Beci, beci și întuneric. Beci și niște pietre. Pe următoarea parte a turului. Așa, aici avem pe care am zis un lemnos. Care s-a dus. Și următoarea parte a turului începe acum.